mașină, aduse calculatoare, după ce tragă ăștia mai ferile ăștia de... Buget aici, asta. Da, n-am ce faci. De-aia închid aici cu partea de secretariat, știi? Că secretarea lor trebuie să fie militară. Nu la... Lasă că vine de acolo și direct aici. Ați faci filmuleț acum. Du-te și la mine, Andreea. Gabi, asta le ține? Da, nu le ține. Am mâncat Că vreau să dai preuna, că și pe asta, o să-și pună praf pe ele. Normal. Cel mai bine ar fi sulfate pe aspirator. Sau cu aia moale. Ca să nu mai cade preuna, să întâmplă ceva. Da, sau de schimb. Biroul lui Cezara. Da. Trebuie să vedem Cezara dacă vrea la sobă, dacă e friguroasă. Păi eu o să stau la sobă acolo. Când fac acolo. Uite, la geamul ăla vreau să-mi faci deschidere bună. Îmi pui... Dacă nu are decât una normală și când bate vântul și îmi ia cu jaluzea cu tot și trebuie să nu fixeze jaluzea. Nu are deschidere așa? Nu. Cât? Nu știu, dar oricum nu e mare diferență.